Iisuse, ce mare ești printre oștile cerești, pământul cerului te ascultă, împlinește-a ta poruncă. Pământul cerului te ascultă, împlinește-a ta poruncă. Toate, toate-n mersul lor te cunosc, Creator. Numai omul, mul iubit, pe-altă cale a pornit. Numai omul, mul iubit, pe-altă cale a pornit. Dintre toate ce-ai făcut, pe om l-ai iubit mai mult. Singur omul nu te ascultă, nu-mplinește-a ta poruncă. Singur omul nu te ascultă, nu-mplinește-a ta poruncă. Omul zice tot mereu că nu este Dumnezeu. El susține că natura lui a construit făptura. El susține că natura lui a construit făptura. Dar se întâmplă deseori că omul cere ajutor. Și atunci el strigă la tine, Doamne, ai milă de mine. Și atunci el strigă la tine, Doamne, ai milă de mine. Și apoi zice așa, Doamne, de mă vei salva. Toată viața n-o-i uita și de tine o-i asculta. Toată viața n-o-i uita și de tine o-i asculta. Dar tu cunoști inima pe om și fătura sa. Cunoști gândul omului, cunoști viclenia lui. Cunoști gândul omului, cunoști viclenia lui. Doamne, cine ar putea să fugă din calea ta? Că și Iona a încercat, dar și-n mare l-ai aflat. Că și Iona a încercat, dar și-n mare l-ai aflat. Anania și Safira să te mintă s-au gândit. Duhul tău i-a descoperit, cu moartea i-ai pedepsit. Duhul tău i-a descoperit, cu moartea i-ai pedepsit. Oare cine ar putea să stea împotriva ta? Tu ești singur Dumnezeu, Duhul Sfânt și Fiul tău.
Tu ești singur Dumnezeu, Duhul Sfânt și Fiul Său. Omenirea s-a schimbat, nu te cunosc ca împărat, dar tu lucrezi minunat și de noi ești lăudat. Dar tu lucrezi minunat și de noi ești lăudat. De aceea pe pământ ți-ai făcut un popor sfânt, prin care te proslăvești și venirea ți-o vestești. Prin care te proslăvești și venirea ți-o vestești. Amin.